video analizăm în detaliu Oracle RGB Wireless, un mouse de gaming wireless cu senzor de ultimă generație, latență ultra redusă și ergonomie, conceput pentru precizie maximă în scenarii competitive. De puteți vedea, avem aici mouse-ul, aceasta este cutia, mesaj de la Corsair, acest logo RGB Wireless este tactil, acesta nu este, cutia, frumos, aici îți arată cu tot ce vine. Așa. Are două taburi aici. Se deschide. Deschide așa frumos. Așa. Și tragem asta de jos și apucăm asta de aici. Și cablul este jos. Acesta este cablul. Cablul micro USB la Type A. Așa. Are un pil aici. Este din plastic. Cablu braided. Este un material cu textură foarte frumoasă. Are și o prindere. Mouse-ul în sine cu dongle-ul, extensia și dongle-ul în sine. Acesta este mouse-ul. Să îl desfacem. Face de aici și de aici. Poate se trage asta de aici. Așa. De la o parte se trage asta de aici și se deschide. Și avem asta și asta cu mouse-ul. Aici este mouse-ul. Este foarte frumos, este așa foarte negru mat. Are 10 butoane programabile. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 și cu 10. Are un pil foarte satisfăcător. Are senzorul care are 18K DPI. Are butonul pentru off, Bluetooth sau dongle 2.5. Este alea ca așa mai merge, e ok. Ce mai probabil este descărcat, de asta nu pornește. Are un click foarte satisfăcător. Toate butoanele au un click așa foarte crisp. Aici este nivelul DPI-ului, rotiță, LED-uri, are LED-uri și aici și mai are LED-uri pe rotiță. Și asta este mouse-ul. Și aici în urmă avem dongle-ul, extensia pentru dongle, că și acesta este cu o folie. Aici intră cablu USB și aici este un cablu, o mufă în care pui extensia. Dacă, să zicem, ai calculatorul într-un loc mai departe față de mouse și pur și simplu la asta, l-ai băgat aici și așa arată extensia. Așa. Băgăm frumos în cablu și îl băgăm în mouse. Și a pornit. Puteți vedea s-a aprins RGB-ul. Asta e de DPI.
Aici scade, aici urcă. LED-ul la rotilță. Și tot așa, frumos. Este un mouse la un preț decent, dacă îl prinzi la reducere. L-am cumpărat la 300 de lei, prețul lui normal e de 350, 370, 400 l-am fost la un moment dat și pe site-ul original Corsair este în jur de 90 de euro. Cam asta este mouse-ul.